Dacă apreciați prestația mea, vă rog frumos să mă votați. Tu mai sus. Un pic, un pic, un pic, un pic, un pic. Așa. Look at me and listen what I say. Only I can let you go. M-am vodist așa cum trebuie. Mă simt mândru că unul dintre noi a reușit să ajungă la un nivel atât de înalt și sper și cred că ținem cu toții pumnii să treacă mai departe și să ajungă cum și-a propus pe această carieră. Colega sa de clasă, Georgiana Bărșovanu, vrem să spunem că ne-am bucurat cu toții foarte mult când am aflat că s-a calificat Cristi la Eurovision, chiar i-am ținut pumnii și o să-l susținem în continuare în tot ceea ce face, în toate concursurile, dar mai ales acum. Sperăm să se califice mai departe și urăm foarte mult succes și să realizeze întotdeauna tot ceea ce își propune. Sunt prieten foarte bun cu Cristi, cred că în generală. Și îl susțin foarte mult. Știu că este un talent, mereu a fost și un prieten foarte bun, în primul rând. Și îi urez succes în continuare. Lobby, așa? Da, o să organizăm în oraș, o să mergem cu toții și o să împărțim pliante. Am publicat deja pe site-ul liceului, pe Facebook, pe toate rețelele de socializare și chiar invităm pe toată lumea să susțină până la urmă Romașcanul, pe Cristi Prăjescu. Chiar are șanse și e chiar talentat, e bun în ceea ce face. Deja ne-am adunat, am făcut și eu eveniment pe Facebook, s-au strâns multe lume, ne adunăm mai mulți în United și vom urmări de acolo și când va veni momentul, votăm cu toții. Cu împărțirea de pliante sperăm să adunăm chiar mai mulți votanți și încercăm în continuare să mai adunăm voturi. Chiar dacă nu se califică mai departe, la finale sau chiar în... Nu știu cine acum, cred că... Oricum, în Suedia, chiar dacă nu se califică, știu că o să ajungă la concursul mai departe, succes toate astea. Haideți să fim împreună, duminică seară, alături de Cristian Prăjescu, pentru a-l susține, de ce nu, să intre în finala calificărilor pentru Eurovision. Votați Cristi Prăjescu!